Salut, sunt Bodo și în acest video tutorial o să vă arăt cum să facem să ne meargă filmele urcate pe player VK. Știm cu toții, de la un timp, playerul VK nu mai funcționează dacă suntem în afara României. Din câte știu eu, e blocat pe Italia, Anglia, dacă nu mă înșel, și așa mai departe. Haideți să vă arăt ce trebuie să faceți ca să ne funcționeze playerul VK. Trebuie să descărcăm Mozilla Firefox. Țineți minte, funcționează doar pe Mozilla Firefox. V-am pus aici pentru a descărca, click aici. Voi să dați un click aici și automat descărcați Mozilla Firefox dacă nu aveți. Și încă un program, da, se pare că o problemă de la Windows, să închidem, și Anonim Mox. Pentru a descărca, click aici. Uitați, haideți să vă arăt, eu nu am folosit încă, dar am văzut la un vizitator care se uită pe site-ul nostru, pe filmetraduse.net, și a funcționat. Chiar a funcționat, am primit, mi-a lăsat comentariu pe Facebook, a zis că merge super, super. Haideți să descărcăm și noi. Da, se deschid aceste pop-up-uri. Haideți să le închidem ca să ne meargă mai ușor. Așa. Mai dăm un click ca să descărcăm acel program. Permiteți, aici ne întreabă dacă permitem, îi dăm permite, se descarcă. Așa. Îi dăm instalați acum, foarte ușor de folosit. Reporniți acum. Repornește acum, îi dați. Așa, așteptăm să se deschidă înapoi Mozilla Firefox. Se mișcă un pic mai greu, dar nu știu de ce. Uitați că s-a deschis. Așa, pagina aceasta nu ne mai trebuie. Am instalat deja. Închidem și această pagină. Așa, hai să vedem. Uitați, aici o să vă apară așa. Ne cere să-i dăm yes. Îi dăm yes. Uitați. S-a schimbat automat. Vedeți, deja eu am un IP din afară. Haideți să ne uităm un pic. Da, e bine setat. Așa trebuie. Foarte bine. Atât. Asta e tot ce trebuie să faceți voi. Să vă meargă filmele urcate pe player VK. Haideți să vă arăt și cum se mișcă. Haideți să caut un film urcat pe player VK. Haideți să vedem, sperăm să găsim un film. Da, cred că am găsit. Haideți să dăm pagina în jos. Așteptăm să se încarce. Uitați, acesta este playerul VK. Haideți să-i dăm drumul puțin la film. Așteptăm să se încarce filmul. Merge puțin cam greu, deoarece fac și video tutorialul, adică înregistrez în același timp și de-aia se mișcă puțin mai greu. Chiar îi mulțumim, țin să-i mulțumesc vizitatorului care ne-a ajutat
chiar a descoperit această chestie el. Se pare că se încarcă mai greu. Da, uitați, avem o pagină deschisă de aia. Sperăm că acum o să se încarce filmul. Da, se pare că nu. Uitați, a pornit filmul. Punem pauză, lăsăm să se încarce cam până la 5 minute, 6. Apoi îi dăm drumul și filmul îl puteți viziona fără probleme. Cam atât, dragii mei. Dacă o să mai aflu altă tehnică, o să revin cu un alt tutorial. Bye bye!